Problema este cu acest regulator Turnigy Multistar de 30 de amperi. Este al patrulea pe care îl achiziționez și singurul la care întâlnesc această problemă. L-am montat. Aici i-am montat un conector DIMS ca să poată fi conectat la acumulatorii pe care i-am. Pornim stația. Cuplăm un alt acumulator. Tot 11,1 V. E încărcat în momentul ăsta la o tensiune de 12,5. Cuplăm. În sfârșit pornește, dar foarte, foarte greu după ce, nu știu, tinde să alunece. S-a blocat. Indiferent cât mai manevrez throttle, degeaba. Luăm de la zero. Încercăm o dată. A pornit. După de lungi și pământul. Nu cred că e normal să facă ceea ce face.